Salutare, mă numesc Alexandru și vreau să vă prezint ventilatorul de urgență la care am lucrat în ultimele 3 săptămâni. L-am desfăcut deocamdată ca să vă pot arăta cum funcționează în interior. Aici avem motorul de precizie care mișcă aceste piese ce strâng balonul de resuscitare. Asta este interfața grafică de unde putem controla numărul de respirații pe minut și rația între expir și inspir. Aici avem un tub de oxigen cu un umidificator de oxigen ce duce în spate în punga de expansiune. Balonul de resuscitare trage aer din acest balon îmbogățit cu oxigen. Motivul pentru care am creat acest proiect este să reușim să-l împrăștiem în toată lumea și sperăm că cât mai multe companii vor începe să producă aceste ventilatoare de urgență. Vom continua dezvoltarea software pentru a îmbunătăți interfața și funcționalitatea acesteia. Așa arată varianta asamblată a acestui produs. Aici avem conectorul de aer. Și în spate avem balonul de expansiune ce se poate accesa ușor. Vă mulțumesc pentru vizionare și pentru mai multe detalii vizitați website-ul nostru respiro-project.com. Sănătate!